Domnule Pascu, am reținut chestiunile pe care le puneți dumneavoastră în discuție, însă nu mai avem decât 5 minute la dispoziție și aș vrea să-l rog pe invitatul nostru să ne ofere și aceste răspunsuri la aceste întrebări. Vă mulțumesc foarte mult pentru intervenție. Haideți să le luăm pe rând. Aceste curse de motociclete care au loc ilegal, practic, în această zonă pe care a amintit-o telespectatorul nostru. Personal nu am participat, nici clubul din care fac parte nu participă la curse de genul ăsta. Dacă se delimitează clubul dumneavoastră de astfel de lucruri? Bineînțeles. Se vorbește în această intervenție despre motociclete neregistrate, fără număr. Nu avem cum să avem astfel de motociclete. Ne riscăm talonul, motorul și așa mai departe. Dar dumneavoastră, ca și club al motocicliștilor din Constanța, nu aveți niciun fel de autoritate să interveniți în, eu știu, nu neapărat reglementarea, dar rezolvarea unor astfel de situații care intră în conflict cu legea? Aceste curse neautorizate, aceste motociclete neregistrate, puteți să faceți ceva ca și club? Ca și club mă tem că nu. Și până la urmă fiecare răspunde de pentru sine. Bineînțeles, așa cum dacă merge cu o motocicletă neregistrată, poate să meargă și cu o mașină și mai departe. La noi toate sunt înregistrate, toți avem carnetul categoria A valabilă și așa mai departe. Zicea domnul, și aici are puțină dreptate vis-a-vis de tobele, de zgomotul pe care îl fac unele motociclete și am văzut că o discuție de genul ăsta și în București, că vrea să interzică traficul, parcă după ora 12 noaptea, ceva de genul ăsta. Atâta timp cât îmi cumpăr o motocicletă și am tobele din stas pe ele, să zic așa, mă duc la RAR, RAR-ul mi le certifică și îmi dă ok-ul. Într-adevăr, sunt zgomotoase, dar gândiți-vă că din motor până în tubă poate sunt 50 de centimetri, deci nu sunt făcute neapărat să fie zgomotoase. Atâta timp cât RAR-ul îmi dă ok-ul, trebuie să merg cu ea. Sunt ok din punctul ăsta de vedere. Dar după acest ok al RAR-ului, dacă cineva face niște modificări... Există și tobe modificate pentru concurs și mai departe, care într-adevăr sunt gălăgioase. În mod normal și cu acelea trebuie să te duci să te înscrii la RAR. Dacă ți le montezi pe motor și nu ești ok, răspunzi cu talonul pentru ele. Cât de reală, în măsura în care puteți sau sunteți de acord să vorbiți despre un astfel de lucru, cât de reală este această conexiune între motocicliști și traficul de droguri, consumul de droguri? Mi se pare puțin exagerat. Deci nu trebuie să fii motociclist ca să faci trafic de droguri și... Dar este un ingredient acesta care face parte din această nevoie de a-ți pompa adrenalină în vene, participând la astfel de curse teribile, după părerea mea? Nu e o condiție și nu cred că cineva care a luat droguri s-a urcat pe un motor, pentru că e moarte curată. Aș vrea să revenim la ce spuneați înainte de acest telefon legat de participarea la trafic, de acei șoferi care vă șicanează. Da. Cum stau lucrurile la motocicliștii care ies în trafic pe timpul nopții? Cât de expuși sunt în acest sens motocicliștii? Pentru că poate sistemele de avertizare sau vizibilitatea pe care o oferă, să spunem, un motociclist în trafic nu este aceeași ca în cazul unei mașini. Sunt mai expuși motocicliștii în trafic în timpul nopții? Suplimentar? Se poate. În oraș nu prea. În oraș nu prea. Dar la drumul lung se poate întâmpla că tu ca automobilist vezi un far și de multe ori poți să ai impresia că de fapt este o mașină foarte, foarte departe. Se întâmplă așa. Și de fapt tu să fii aproape. Există un risc, dar ne adaptăm viteza corespunzător la condițiile de trafic. S-a vorbit foarte insistent în ultima vreme despre aceste carnete de conducere scoase pe bandă rulată din anumite școli de șoferi, acele carnete care s-au eliberat fără ca beneficiarii lor să treacă prin aceste școli, fără ca ei să fie instruiți. Există situații similare și în cazul motocicliștilor? Ies în trafic motocicliști care nu ar trebui să ia parte la trafic, nu au carnet, nu au făcut o școală? Mi-e greu să cred că s-ar fi astfel de motocicliști. Se poate întâmpla, să zic un caz izolat. Pădure fără uscături nu există. Dar, iarăși,
te expui la un risc foarte mare. Înseamnă dosar penal și nu cred că se merită un astfel de gest. Aș vrea să încheiem discuția noastră cu o chestiune, nu știu cum să-i spunem, specială, să o numim. Okay. Îți conferă o motocicletă un statut special în societate, mai ales când ai pe tine și acest echipament care este impresionant, este deosebit, îți ia ochii. Ai un statut special printre prieteni, printre cunoscuți, în zona în care locuiești, dacă ai o motocicletă și apari îmbrăcat în felul acesta? Nu cred că se poate pune problema așa, cu atât mai mult cu cât la ce trafic există pe stradă, în curând o să fim sufocați de astfel de motociclete și o să ajungem ca în Italia, unde la fiecare semafor vezi 20-30 de motoare și atunci nu mai reprezintă, devine ceva foarte, foarte banal. Și nu o să mai întoarcă nimeni capul după un motociclist, cum se întâmplă acum, că se mai întâmplă. Dar există și o cale mai scurtă, mai simplă, mai ieftină, în mod special vreau să știu, pentru cei care sunt pasionați de astfel de lucruri, dar care nu-și permit să aibă tot ce le trebuie pentru a avea o motocicletă, pentru a o întreține, pentru a avea un echipament deosebit. Se poate și pe scurtătură? Pe scurtătură înseamnă mâna a doua. Și cu bani puțin? Și cu bani puțin. Și siguranța e pe măsură? Bineînțeles. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult pentru toate aceste lucruri deosebit de interesante pe care ne le-ați oferit în această emisiune. Vă mai așteptăm și cu altă ocazie. Și dumneavoastră vă mulțumim că ne-ați urmărit. Urmează știrile orei 14 cu Alex Moraru și apoi Lavinia Sighitarul revine cu noi subiecte la redacție. Rămâneți cu noi.